Hey, babies. Hey, mamu. Oh, babu. Hello, mamu. Oh, baby. Ce frumos. Hai la mama. Haide. Haide. Da, mami, da. Da, mama. Oh, que sorte. Hei, dragule, mamină. Oh. Hei, bibico. Oh, Doamne, Doamne, la mama. Ah, baby. Ah, mama. Da, cărița mea. Da, baby. Haide, ești o rea mică. Ești o rea mică. Da, da, da. Haide. Hai și tu, vârsucel. Haide. Haide. Te-ai agățat. Te-ai agățat. Hai, vârsuchină. Vârsuchină, hai aici. E foame.